Patricia Climescu înțelesese de ani de zile că a dispărea era mult mai ușor decât a ieși în evidență. La 16 ani își purta dimensiunile ca pe niște plăci grele, spatele rotunjit și privirea plecată, formându-i apărarea împotriva unei lumi care părea hotărâtă să-i amintească că era diferită. Când părinții ei au transferat-o la Academia Neagră, jumătate din clasa X-a, a sperat la un nou început, dar comentariile au urmărit-o pe coridoare ca umbrele. "Uite-o pe hipopotama aia", a auzit pe cineva șoptind în timp ce mergea pe holul aglomerat în prima ei zi. Cuvintele au rănit-o, dar Patricia a continuat, ținând cărțile strâns la piept. Auzise lucruri mai rele, mult mai rele. Ceea ce nu realizau era că sub hainele largi și manierele timide trăia cineva complet diferit. În ultimii 5 ani, Patricia se antrenase la dojo-ul de karate al lui Ionescu în cartierul ei vechi, unde tatăl ei, Ion, o învățase că adevărata putere vine din forța interioară. Câștigase 2 trofee regionale la categoria grea, loviturile ei purtând o forță care putea doborî adversari de 2 ori mai grei decât ea. Dar aici, pe aceste holuri curate pline de judecată, era doar o altă țintă ușoară. Cantina a devenit prima ei provocare. Patricia stătea singură, ciugulind din salată, în timp ce zgomotele se învârteau în jurul ei ca niște albine zumzăitoare. Atunci le-a văzut că se uită la ea. 4 fete la locul popular, ochii lor fixați pe ea cu amuzament crud. Liderul era Roxana Lupu, o roșcată slabă cu genul de încredere în sine care venea din a obține întotdeauna ceea ce voia. Prietenele ei, Bianca Soare, Camelia Bogdan și Ștefania Horia, o înconjurau ca niște animale de companie credincioase, bijuteriile lor scumpe și gențile elegante marcându-le ca fiind de neatins. "Doamne, ocupă 3 scaune", a spus Roxana suficient de tare pentru ca majoritatea cantinei să audă. "Poate ar trebui să ia 3 deserturi cât e aici." Cicote au răspândit prin zona lor, iar Patricia a simțit că fața ei se înfierbântă. Voia să dispară, să cadă prin podea și să nu se mai întoarcă niciodată. În schimb, și-a terminat salata liniștită, adunându-și lucrurile în timp ce comentariile deveneau mai puternice. "Serios, cine a lăsat animalul de la grădina zoologică aici?" Vocea Bianca i-a călătorit prin cameră. Degetele Patriciei tremurau în timp ce se ridica, dar nu s-a întors. Nu putea. Pentru că dacă s-ar fi întors, dacă le-ar fi lăsat să vadă furia crescând în pieptul ei, totul ar fi fost diferit. Vocea lui Ion a răsunat în capul ei. "Un adevărat luptător știe când să se angajeze și când să se retragă, Pati. Conservă-ți energia pentru când contează." Dar fiecare zi făcea mai greu să se retragă. Roxana și grupul ei păreau să se fi transformat în chinuitorii personali ai Patriciei, transformând actul ei simplu de a trăi într-o încercare zilnică. Se loveau de ea pe holuri, împrăștiindu-i caietele în timp ce ofereau scuze false. Făceau remarci puternice despre dimensiunile ei ori de câte ori trecea pe lângă ei, vocile lor acoperite de o falsă îngrijorare. "Cineva ar trebui să-i arate alegerile alimentare sănătoase", spunea Camelia, suficient de tare pentru ca Patricia să audă. "Poate nu-și dă seama că există și alte activități la această școală în afară de mâncare", adăuga Roxana, prietenele ei izbucnind în râs. Auditoriul a devenit locul lor preferat de vânătoare. În timpul repetițiilor de teatru, când domnul Popescu nu se uita, se asigurau că Patricia știe exact unde se află în lumea lor. Când au fost distribuite rolurile pentru piesă, ea a fost întotdeauna aleasă ultima, întâmpinată cu suspine mari și rotiri de ochi. Când repetau replicile, Roxana stătea lângă ea, oferind comentarii constante. "Hai, Patricia, poți să o faci. Imaginează-ți că reciți meniul tău preferat de fast food." Ceilalți elevi se uitau cu interesul distant al unui public la un spectacol. Unii păreau neliniștiți, dar nimeni nu spunea nimic. Nimeni nu intervenea. Toți erau prea bucuroși că nu ei erau în vizorul Roxanei. Patricia a luat totul în tăcere,
cu maxilarul încleștat și degetele adânc îngropate în buzunare. Noaptea stătea trează amintindu-și fiecare umilință, fiecare cuvânt dureros, fiecare dată când alesese să se retragă în loc să lupte înapoi. Motivele pentru reținerea ei erau simple, dar puternice. Era nouă, era depășită numeric și era obosită să fie problema peste tot unde mergea. A lupta înapoi ar dovedi doar ceea ce credeau deja despre ea, că era diferită, periculoasă, cineva de temut mai degrabă decât de acceptat. Dar mai mult decât atât, îi era teamă de ceea ce ar putea face dacă ar pierde controlul. În dojo, agresiunea controlată era o artă. Pe holurile Academiei Negre ar fi fost distrugere. Ultima picătură a venit într-o dimineață de miercuri la începutul lunii noiembrie. Patricia era la neagra de 7 săptămâni, iar chinurile căzuseră într-un tipar previzibil. Învățase să se ferească de grupul Roxanei, să folosească căi diferite între ore, să ia prânzul în sala de muzică în loc de cantină. Credea că a găsit o modalitate de a supraviețui. Se înșela. În acea dimineață purtase rochia ei preferată, o rochie verde închis pe care mătușa ei i-o dăduse de ziua ei ultima. Era una dintre puținele haine care o făceau să se simtă bine, care îi aminteau că era mai mult decât dimensiunile ei. Chiar își lăsase părul blond să atârne liber în jurul feței, în loc să-l lege înapoi în împletitura ei obișnuită. Roxana a observat imediat. Ei bine, ei bine, ei bine, a spus ea, blocând drumul Patriciei spre ora a doua. Uite cine s-a aranjat azi. Ai o întâlnire, Patricia? Chiar există cineva suficient de disperat să... Lasă-mă în pace, a întrerupt Patricia, vocea ei abia mai sus de o șoaptă. Ce ai spus? Roxana și-a dus mâna la ureche dramatic. Nu te-am auzit peste zgomotul pantofilor tăi scârțâitori. Bianca, Camelia și Ștefania o flancau, creând un zid de batjocură. Alți elevi au început să încetinească, simțind necazuri. Patricia a simțit căldura familiară a umilinței urcându-i pe gât, dar altceva se construia și el, ceva mai întunecat. Am spus, lasă-mă în pace, a repetat ea, mai tare de data asta. Ochii Roxanei străluceau de fericire crudă. O, are atitudine acum. Fete, cred că vaca noastră mică încearcă să fie dură. Poate crede că e înfricoșătoare, a adăugat Camelia cu un râs. Singurul lucru înfricoșător aici este ținuta ei, a intervenit Ștefania. A furat-o dintr-un sac de gunoi? Holul a izbucnit în râs. Patricia stătea înghețată în centrul tuturor. Pieptul îi se ridica și cobora cu respirații rapide. Simțea fiecare ochi pe ea, putea auzi fiecare șoaptă și râs. Acesta era momentul pe care l-așteptase și l-anticipase de săptămâni. Știi ce? Roxana s-a apropiat, vocea ei scăzând la o șoaptă care purta cumva mai multă amenințare decât țipetele ei. M-am săturat să mă prefac că sunt drăguță, mă dezguști. De fiecare dată când mă uit la tine vreau să vomit. Ești o mizerie ambulantă și toată lumea de aici știe asta. Cuvintele au lovit ca niște lovituri fizice, fiecare fiind îndreptată cu grijă pentru a provoca daune maxime. Patricia a simțit că ceva se rupe în pieptul ei, un zid pe care îl construise pentru a se proteja de exact acest moment. Barierele construite cu grijă între cele două lumi ale ei, luptătorul și victima, au început să se destrame. Nu ai nimic de spus? A insistat Roxana. Ce e în neregulă? Nu te poți gândi dincolo de următoarea gustare. Atunci postura Patriciei a început să se schimbe. A fost mică la început, o ușoară îndreptare a umerilor, o schimbare în poziția ei care i-a distribuit greutatea mai uniform. Degetele ei, care țineau curelele caietului, s-au relaxat încet pe lângă corp și a ridicat capul și pentru prima dată în 7 săptămâni s-a uitat direct în ochii Roxanei Lupu. Ai terminat? A întrebat Patricia, vocea ei fermă și calmă, într-un mod care a făcut-o pe Roxana să facă un pas înapoi involuntar. Ce mi-ai spus? Te-am întrebat dacă ai terminat. Vocea Patriciei purta o calitate nouă,
ceva care a făcut ca râsul de pe hol să înceapă să se stingă. Pentru că ți-am ascultat gura timp de 7 săptămâni și încep să cred că s-ar putea să fii tu cea cu problema. Fața Roxanei s-a înroșit. Grăsano, cum îndrăznești să... Asta e, a întrerupt Patricia, un mic zâmbet, jucându-se la colțurile gurii. Adevăratele tale culori. Știi, Roxana, vorbești mult despre cum arăt eu, dar măcar eu nu trebuie să-i dărâm pe alții ca să mă simt bine cu mine însămi. Holul devenise complet tăcut acum. Elevii s-au apropiat, telefoanele apărând pe măsură ce simțeau că ceva mare era pe cale să se întâmple. Roxana se uită în jur sălbatică, dându-și seama brusc că scenariul se schimbase și nu mai avea controlul. Crezi că ești dură acum? Vocea Roxanei s-a crăpat ușor. Crezi că pentru că ți-a crescut în sfârșit o coloană vertebrală, poți să vorbești cu mine așa? Cred, a spus Patricia, făcând un pas înainte, că ești pe cale să afli exact cât de dură sunt. Schimbarea a fost dramatică și imediată, acolo unde cu câteva momente înainte stătea o fată cocoșată care își cerea scuze, acum stătea cineva complet diferit. Umerii Patriciei s-au îndreptat, picioarele ei plantate într-o poziție care vorbea despre ani de antrenament. Ochii ei, care petrecuseră săptămâni evitând contactul, acum s-au fixat pe Roxana cu o concentrare laser. Vrei să mai vorbești? A întrebat Patricia, vocea ei purtându-se prin hol ca o provocare. Sau ești pregătită să susții toate acele vorbe? Roxana s-a uitat la prietenele ei pentru sprijin, dar Bianca, Camelia și Ștefania se făcuseră palide, simțind ceva periculos în aer. Ceilalți elevi au format un cerc larg, telefoanele lor înregistrând totul. Eu nu mă bat cu vacile, a spus Roxana, dar vocea ei a ezitat. Nu, a fost de acord Patricia, tu doar le torturezi până când nu mai pot suporta. Dar iată care e treaba, Roxana, nu sunt o vacă, nu sunt victima ta și cu siguranță nu mi-e frică de tine. Roxana a făcut greșeala atunci. Fie că a fost vorba de mândrie, panică sau pură prostie, s-a aruncat înainte cu mâna ridicată, țintind spre fața Patriciei. A fost o lovitură sălbatică, neantrenată, care s-a telegrafiat de la kilometri distanță. Patricia s-a mișcat ca un fulger. A evitat atacul stângaci, a prins încheietura Roxanei și a folosit impulsul roșcatei pentru a o învârti în jurul ei. Înainte ca cineva să poată clipi, Roxana era cu fața în dulapuri, brațul ei răsucit la spate într-o priză care o făcea să gâfâie de durere. Dă-mi drumul, a țipat Roxana, dar vocea ei era înnăbușită de dulapul metalic. Ai vrut să te bați, a spus Patricia calmă, aplicând suficientă presiune pentru a-și face punctul de vedere. Asta înseamnă să te bați. Cum îți place? Bianca a făcut greșeala de a se repezi să-și ajute prietena. Patricia a eliberat-o pe Roxana și s-a mișcat pentru a întâmpina atacul, corpul ei curgând prin mișcări care fuseseră exersate în ea de ani de zile. O lovitură rapidă în stomacul Biancăi a trântit-o în genunchi, gâfâind după aer. Camelia și Ștefania, văzându-și cele două prietene neutralizate în câteva secunde, s-au dat înapoi cu mâinile ridicate. Te rog, a bâlbâit Camelia, nu am vrut să... Ba da, a întrerupt-o Patricia. Ați vrut fiecare cuvânt, fiecare râs, de fiecare dată când m-ați făcut să mă simt ca un gunoi. Ați vrut totul. Roxana își revenise suficient pentru a se întoarce, fața ei roșie de umilință și furie. Vacă nebună, te voi da afară, vei ce? Patricia s-a apropiat, iar Roxana s-a presat instinctiv înapoi pe dulapuri. Vei spune tuturor cum fata grasă pe care o chinuiai de săptămâni tocmai ți-a dat o lecție? Vei explica părinților tăi cum ai fost bătută de cineva pe care l-ai numit porc? Holul era complet tăcut, cu excepția respirației grele a Biancăi. Fiecare elev a urmărit cu fascinație cum ordinea socială a școlii se destrăma în fața ochilor lor. Roxana Lupu, regina albinelor de neatins, se ghemuia pe un dulap, în timp ce victima ei stătea deasupra ei ca un erou cuceritor. Iată ce se va întâmpla,
a continuat Patricia, vocea ei nefiind niciodată mai sus de nivelul conversațional. Mă veți lăsa în pace, toate, veți găsi pe altcineva care să vă distreze, pentru că am terminat de a fi spectacolul vostru. Nu poți pur și simplu, a început Roxana. Pot face ce vreau, a întrerupt Patricia. Asta e lucrul amuzant despre respect, Roxana. Nu-l poți cere, nu-l poți cumpăra, nu poți intimida oamenii să ți-l ofere, trebuie să-l câștigi. S-a întors pentru a se adresa mulțimii care se adunase. 7 săptămâni am fost aici și niciunul dintre voi nu a spus un cuvânt când mă dărâmau. V-ați uitat cu toții bucuroși că nu erați voi. Ei bine, acum știți, nu am nevoie de protecția voastră, niciodată nu am avut nevoie. Roxana a încercat o ultimă mișcare disperată, aruncându-se la spatele Patriciei. A fost o altă greșeală de amator. Patricia a auzit-o venind, s-a întors și a prins-o cu o lovitură perfectă care a trimis-o întinsă pe podeaua holului. Roxana a rămas acolo pentru un moment, uluită, sânge și roind de pe buza ei. Stai jos, a sfătuit Patricia. Nu-ți voi mai spune. Roxana s-a uitat la ea și, pentru prima dată, Patricia a văzut altceva decât cruzime în ochii ei. Frică, frică reală, autentică de ceea ce trezise. Ești nebună, a șoptit Roxana. Nu, a răspuns Patricia, sunt obosită să fiu victima ta, obosită să-mi fie frică, obosită să mă prefac că sunt ceva ce nu sunt. S-a uitat în jur la mulțimea de elevi, telefoanele lor încă înregistrând, fețele lor arătând un amestec de șoc și uimire. Numele meu este Patricia Climescu, am 16 ani, cântăresc 115 kg și sunt o campioană regională de karate de 2 ori. Mă antrenez să mă bat de când aveam 11 ani și sunt bună la asta, foarte bună. S-a întors spre Roxana care se ridica încet. Ai ales greșit fata cu care să te pui, Roxana. Ai crezut că pentru că eram grasă, pentru că eram tăcută, pentru că eram nouă, că eram slabă, te-ai înșelat. Asta nu s-a terminat, a spus Roxana, dar lupta dispăruse din vocea ei. Ba da, a corectat Patricia, s-a terminat din momentul în care ai aruncat prima lovitură. Tot ce urmează după asta e doar tu învățând să trăiești cu consecințele. Directorul Popescu a apărut la capătul holului, atras de zarvă. Ce se întâmplă aici? Elevii s-au împrăștiat ca niște păsări speriate, dar Patricia a rămas fermă. Roxana și prietenele ei au rămas și ele, arătând bătute și umilite. Doar o neînțelegere, domnule, a spus Patricia calmă. Am rezolvat-o. Directorul Popescu s-a uitat între fete, observând buza însângerată și aspectul dezordonat al Roxanei, Bianca încă ținându-se de stomac și Patricia stând calmă și adunată în centrul tuturor. Domnișoară Lupu, trebuie să mergeți la cabinetul medical? Roxana s-a uitat la Patricia, apoi la director, apoi înapoi la Patricia. Nu, domnule, sunt bine. Bine. Toate mergeți la ore și dacă mai aud de probleme, vor fi consecințe pentru toți cei implicați. În timp ce directorul se îndepărta, Roxana s-a aplecat aproape de Patricia. Crezi că ai câștigat ceva aici? Cred că am încheiat ceva aici, a răspuns Patricia. Întrebarea este, ești suficient de inteligentă pentru a o lăsa să rămână încheiată? Roxana s-a uitat la ea un moment, apoi a plecat fără să mai spună un cuvânt. Bianca, Camelia și Ștefania au urmat-o, aruncând priviri nervoase înapoi la Patricia. Restul zilei a trecut într-o ceață de conversații șoptite și priviri piezișe. Până la prânz, povestea se răspândise prin toată școala, crescând și schimbându-se cu fiecare povestire. Patricia Climescu, fata grasă și tăcută, doborâse singură cel mai popular grup din școală. Dar adevărata schimbare a fost în modul în care se uitau oamenii la ea. Privirile batjocoritoare dispăruseră, înlocuite cu altceva, respect, curiozitate și, în unele cazuri, frică. Patricia s-a așezat în cantină pentru prima dată de la prima ei săptămână, luându-și prânzul în timp ce elevii îi dădeau un spațiu larg. Nu mai era invizibilă, dar nici nu mai era o țintă. Era pur și simplu Patricia Climescu, și asta era suficient. Roxana și prietenele ei stăteau la masa lor obișnuită.
Dar atmosfera se schimbase. Roxana ținea capul plecat, mișcările ei fiind domoale. Ceilalți copii populari au simțit schimbarea de putere și au început să se distanțeze, nedorind să fie asociați cu slăbiciunea. 3 săptămâni mai târziu, Roxana s-a apropiat de Patricia la dulapul ei. Dispersase postura agresivă, rânjetul crud, grupul de adepți, stătea singură, arătând cumva mai mică. "Am vrut să-mi cer scuze," a spus Roxana încet. Patricia s-a uitat la ea, observând regretul sincer din ochii ei. "Pentru ce anume?" "Pentru tot. Pentru că am fost crudă, pentru că ți-am făcut viața oribilă, pentru..." Roxana s-a luptat cu cuvintele. "Pentru că am fost tot ce urăsc la mine însămi." "De ce?" a întrebat Patricia. "De ce te-ai luat de mine?" Roxana a tăcut mult timp. "Pentru că erai diferită, pentru că erai nouă, pentru că..." A respirat tremurând. "Pentru că eram invidioasă." "Invidioasă? Nu-ți păsa ce crede nimeni. Erai doar tu însăți și am petrecut atâția ani încercând să fiu ceea ce voia toată lumea să fiu, încât am uitat cine eram de fapt." Vocea Roxanei s-a crăpat ușor. "Am scos-o pe tine pentru că nu puteam să o scot pe mine însămi." Patricia și-a studiat fostul chinuitor, văzând-o clar pentru prima dată. Sub hainele scumpe și părul perfect era o fată la fel de pierdută și speriată ca și ea. "Îți accept scuzele," a spus Patricia în cele din urmă, "dar asta nu înseamnă că suntem prietene." "Știu," a dat Roxana din cap, "doar aveam nevoie să știi că îmi pare rău și că încerc să fiu mai bună." A plecat, lăsând-o pe Patricia singură cu gândurile ei. Fata care îi făcuse viața mizerabilă dispăruse, înlocuită de cineva care părea aproape uman. A fost o reamintire că toată lumea purta bătălii pe care alții nu le puteau vedea. Restul clasei a 11-a a trecut pașnic. Patricia nu a mai trebuit să se bată niciodată, dar toată lumea știa că poate. S-a împrietenit cu alți elevi care fuseseră în afara, formând un grup de indivizi unici, care aveau grijă unii de alții. S-a alăturat clubului de karate al școlii, devenind cel mai bun luptător al lor și conducându-i la un campionat de stat. În ziua absolvirii, în timp ce traversa scena pentru a primi diploma, Patricia a zărit-o pe Roxana în mulțime. Ochii lor s-au întâlnit pentru un moment, iar Roxana i-a făcut un mic semn de recunoaștere. Nu era prietenie, dar era ceva. După ceremonie, tatăl Patriciei, Ion, a găsit-o în parcare. "Am auzit că ai avut niște probleme la școală," a spus el cu un zâmbet cunoscător. "Doar a trebuit să reamintesc cuiva că respectul se câștigă, nu se dă," a răspuns Patricia. "Și ți-ai amintit ce te-am învățat despre a fi luptător?" Patricia s-a gândit la asta, că adevărata putere nu înseamnă să rănești oamenii, înseamnă să te protejezi pe tine și pe alții, înseamnă să știi când să te bați și când să te retragi. "Și când te bați, Patty?" "Când retragerea nu mai este o opțiune," a răspuns ea, "când cineva trebuie să învețe că acțiunile au consecințe." Ion a dat din cap aprobator. "Ai învățat bine. Dar amintește-ți, cea mai puternică persoană din cameră este adesea cea care nu are nevoie să o dovedească." În timp ce Patricia conducea spre casă în acea seară, s-a gândit la fata care fusese când a intrat pentru prima dată în Academia Neagră, speriată, singură, disperată să fie invizibilă. Acea fată dispăruse, înlocuită de cineva care își cunoștea valoarea și nu lăsa pe nimeni să o convingă de altceva. Învățase că chinuitorii erau lași în suflet, că se luau de oamenii pe care îi vedeau ca slabi, pentru că erau slabi ei înșiși. Învățase că uneori trebuia să lupte pentru a găsi pacea, că uneori violența era singura modalitate prin care anumite persoane înțelegeau. Dar cel mai important, învățase că nu fusese niciodată atât de neajutorată pe cât crezuse. Puterea fusese întotdeauna acolo, așteptând momentul potrivit pentru a ieși. Tot ce avusese nevoie era curajul de a o folosi. Fata grasă, care fusese ținta tuturor, dispăruse. În locul ei stătea Patricia Climescu, karateca, luptătoare și supraviețuitoare. Și era exact ceea ce trebuia să fie.